Salvarea. Ia stai să vezi, vrei să vezi salvarea? Uite salvarea acolo, uite. Salvarea, eu. Ia să dăm noi un zoom așa, să vedem salvarea mai deaproape. Uite, vezi? Nu, se dereglează. Dacă bagi zoom, dar o spun eu ce este. Este salvarea. Că dacă ar fi fost poliția, ar fi fost albastru cu roșu. Pe când albastru cu alb e salvarea. Ia că s-au închis portiere, să vedem, pleacă salvarea. E salvarea, să vezi tu. Uite, pleacă salvarea, gata. Salvarea aia. Gata, a plecat salvarea. Extraordinar, ce film original am putut să fac, domnule. Aici, în stație, ia uzi. Am prins exact cum a plecat salvarea, domnule. Ia uzi. Salvarea, bă. Salvarea, bă, a plecat salvarea, bă. Am prins exact momentul când a plecat salvarea, bă. Uite și luna, ia uite. Luna printre copaci, ia să vedem. Luna.